Fizionomia, întruchiparea unică a trăsăturilor faciale, ascunde sub aparență mai mult decât o simplă reflecție a identității noastre. În contextul profesional, această interacțiune subtilă între aspectul nostru exterior și abilitățile noastre interioare poate fi cheia către atingerea obiectivelor personale și profesionale. Povestim mai multe cu invitatul nostru, Ciprian Cucu, trainer, fizionomist, consultant în dezvoltare personală, citirea chipului uman și limbajul trupului și inițiatorul proiectului Master of Physiognomy. Bine te-am găsit și la mulți ani! La mulți ani ție și tuturor celor care ne urmăresc! Deci, eu, practic, dacă ar fi așa să mă gândesc, totul este înscris acolo pe chipul nostru, nu avem scăpare și dacă e să mă gândesc în fața ta, suntem ca o carte deschisă, nu? Așa este, nu avem scăpare, dar nu este ceva negativ lucrul. Nu fugim, da? Nu noi spunem că ne-ar plăcea să dăm de o persoană care să ne cunoască fără să mai spunem nimic? Ba da, cum să nu? Fizionomia ne ajută în direcția aceasta și nu numai. Hai să povestim așa care sunt legăturile dintre aspectele pe care tu le vezi pe fizionomia cuiva și aceste abilități care ne duc spre îndeplinirea obiectivelor noastre. Așa cum știi, am vorbit în cadrul emisiunii, poate ne dai cheia, știi? Aici este cheia. Da. Într-adevăr, e normal ca oamenii să-și propună niște obiective la un început de ceva, inclusiv început de an. Problema nu este că își propun obiective, este de foarte bine. Problema este că deseori oamenii confundă a face un plan cu o speranță. Da. Concret, dacă eu, de exemplu, mi-am planificat pentru anul 2024 să apar mai des în media, și zic, uite, am speranță că o știu pe Dana și am speranță că ea o să mă ajute în direcția asta și o să mă cheme la multe emisiuni aici între prieteni. Da? Și culmea, dau de tine și tu mă refuzi sub o formă sau alta. Da. Eu, dintr-un start, ce o să zic? A, uite, nu mai fac planuri, nu a mers. Dar ăla n-a fost un plan. Demoralizat total. Așa. Da. Dar ăla n-a fost un plan, aia a fost o speranță. Da. Un plan înseamnă niște pași de acțiune, înseamnă disponibilitatea de a te întoarce, de a fi flexibil, de a încerca cu totul altceva. Sau de a veni cu noutăți, adică de a fi conectat, da? Exact. Sau de a te plia la cerințe, nu? Adică sunt multe acolo. Mai zic, exact, sunt mai multe aspecte în ceea ce înseamnă un plan. Ideea este că atunci când tu ai un plan, tu faci un uz de energie pentru a-l duce la final. Și cam aici se încurcă lucrurile. Oamenii tind să nu dea atât de multă energie, pentru că nu e așa deja, noi avem o viață și ca să îndeplinesc acum să fac altceva, înseamnă ori să scot ceva din viața mea, ori să adaug peste. Și asta înseamnă energie suplimentară. Și dacă nici nu înțeleg clar care e scopul, atunci mai bine nici nu mă ocup de asta. Și ceea ce am observat noi este că pe lângă aceste obiceiuri sau mai degrabă obiective de obținere, este să ne propunem și obiective de devenire. Adică să devii persoana care este în stare să obțină sau să plătească prețul pentru a obține ceea ce își propune. Cu alte cuvinte, uite, eu sunt astăzi aici, chiar dacă nu mi-am propus clar pe 17 ianuarie obiectiv să fiu aici. Să ne faci o vizită, mine, da? Dar s-a întâmplat. Totuși s-a întâmplat. A venit spre tine asta. Exact. Da. Și întrebarea este de ce? Printre altele, odată mi-am propus ideea aceasta de a avea mai multe apariții în media anul ăsta, dar pentru că sunt în stare să ajung să obțin lucrul ăsta. Și să susții. Și să susțin. Ce înseamnă asta? Păi uite, sunt în stare să nu fie teamă de o cameră, să aibă cât de cât sens ceea ce spun. Să mă deplasez, uite, de la Brașov până aici, da? La fel, uite, tu, de exemplu, ai făcut acel eveniment foarte frumos cu dansul, da? Eu nu l-aș fi făcut, logic. Mai știu pe câțiva care nu l-au fi făcut. Dar a fost obiectivul tău și te-ai ținut de el. Da, pentru că, apropo de ce spui tu, pe lângă faptul că îți setezi un obiectiv, că și la mine obiectivul acesta a apărut așa împreună cu soțul meu în luna mai. Da? Deci în mintea noastră era acolo, dar nu eram focusați pe asta. Adică n-am spus, domnule, anul ăsta facem asta. A apărut din, bineînțeles, discuțiile noastre și a fost un moment în care am zis, gata, îl facem. Și asta a fost la începutul lunii mai. Alții, când să faci un eveniment în doi oameni din mai și să aibă loc în august la nivel de București, ar fi zis, sunteți nebuni, nu mai faceți asta, n-aveți cum să reușiți. Și în momentul în care cineva îți spune nu mai faci asta, atunci trebuie să stai să te gândești ce resurse am, dacă pot să duc asta, dacă am intrat în horă, pot să joc, sau ce fac? Mă duc înapoi, adică mă ascund într-o vizuină? Exact. Și aici e vorba de acest mindset, să-i spunem noi aici, nu? Pe lângă mindset este felul de a fi. Identitatea ta este egală, sau să zic așa, exact ceea ce trebuie pentru a obține genul acesta de obiectiv.
Ce înseamnă? Ești om, în primul rând, dansezi. Logic. Ești om de televiziune. Ai conexiuni. Deci toate lucrurile acestea împlinesc și fac din tine o anumită identitate. Astfel încât ești în stare să reușești și să îndeplinești un astfel de obiectiv, de scop. Asta nu înseamnă că e ușor. Nu înseamnă că este ușor, dar înseamnă ești că din zona ta de confort. Absolut, ca în orice lucru cu care cu adevărat vrei să realizezi ceva, ce am spus, faci un uz de energie, dar ești dispus să faci acest uz. Da. Pentru că este în acord cu identitatea ta. Și important este să nu te oprești la acel lucru, adică l-ai făcut și gata. Păi nu, apropo de viziune, trebuie să ai o viziune mai largă, să te gândești de ce îl fac. Ce vreau să fac mai departe cu acest produs, să zicem așa, unde vreau să-l duc? Adică trebuie să ai o strategie, să ai o viziune dacă într-adevăr tu chiar dorești o schimbare sau știi, vrei să aduci o plus valoare oamenilor din jurul tău. Adică lucrurile nu se opresc, nu sunt superficiale. Fac un eveniment doar ca să fie că am făcut și un eveniment, mă duc acolo în, știi tu, în breaz la celor care fac evenimente. Adică trebuie să fie ceva mai presus de toate lucrurile astea. Exact, și iarăși o simți natural. Pentru că din nou face parte din identitatea ta. De asta noi poate ar trebui să punem mai mult preț pe cum vreau eu să devin ca persoană. Uite, dădeam exemplul ăsta și dimineața am fost la un matinal și dădeam exemplu că mulți oameni vor să aibă o viață sănătoasă, să fie sănătoși. Și ce înseamnă asta printre altele? Poate, de exemplu, înseamnă inclusiv să ai o ordine a meselor. Da. Să mănânci în anumite intervale orare, un anumit număr de mese. Și sunt oameni care se apucă și reușesc o lună, două, trei, se observă și anumite rezultate. Și la un moment dat clachează. Și întreabă, dar ce s-a întâmplat? E, păi, dar trebuie să fie ordonat cu mesele. Da. Eu nu sunt chiar cea mai ordonată persoană. E, uite că omul a pus punctul pe i fără să-și dea seama. Identitatea sa este de așa natură încât el nu este ordonat. Deci el nu este în stare să aducă ordine, inclusiv în mese. Da. Și din potrivă, dacă nu este ordonat, înseamnă că este dezordonat ca identitate. Deci atunci aduce dezordine în mese și se întâmplă ceea ce se întâmplă. Și atunci ne este mai greu să ajungem și să atingem un astfel de obiectiv față dacă, de exemplu, am fi fost de la bun început oameni care să ne fie ușor să punem ordine în viața noastră, am fi pus poate și mai ușor ordine și în mese, de exemplu. Așa este și plus că trebuie să te cumva setezi ca tu să fii pe creștere. Adică tu să faci acei pași, să acumulezi mereu, nu știu, experiențe, fie că te duci, ai întâlniri cu persoane, faci networking, te duci la cursuri, te interesezi, dar mentalitatea ta trebuie să fie pe creștere. Că altfel nu ai cum să evoluezi tu ca om. Trebuie să-ți dorești să atingi potențialul maxim pentru tine. Da. Și noi chiar cu asta lucrăm în general, împreună cu Alice, soția mea, pe care o știi foarte bine. Pe care o salut cu drag. Și ea, psiholog, coach, unul din cei mai buni din țară, în care lucrăm, noi avem un program, se numește My Element. Și fix asta înseamnă să te simți în elementul tău. Adică ce înseamnă? Să te simți încrezător în tine. Să știi că poți face față cam oricărei situații pe care o întâmpini. Să știi exact care sunt valorile, abilitățile și așa mai departe. Și m-am gândit la următorul lucru, ca să fie ușor pentru toată lumea. La fel cum există acea asigurare obligatorie pentru casă, pad, așa, da. La fel ne-am gândit la o asigurare obligatorie pentru reușite. Așa, sună bine. Se numește PAV. Așa, da? PAV. De la ce vine acest acronim? Prima literă, P, vine de la potențial, respectiv predispoziții. Și cum îți afli acest potențial? Sunt două căi. Nu te întorci puțin la trecut. Și anume, când s-a întâmplat ceva, ai fost pus să faci ceva pentru prima oară în care nu obișnuiai să-l faci. Și cine te-a pus a observat ulterior și a zis: îmi place ce ai făcut, ai potențial. Ne întoarcem puțin și vedem dacă au fost astfel de evenimente în viața noastră. E, aici deja începe să ne ajute și fizionomia. Pentru că în fizionomie putem observa potențialul respectiv, predispoziția. Se vorbește foarte mult despre predispoziție în fizionomie. Și mi-aduc acum aminte de un fost cursant pe care l-am avut, pentru că noi mai mergem în țară și cu cursuri, cum am venit și anul trecut aici cu aceste evenimente. La un moment dat dădusem de un adolescent, foarte interesat așa, și am observat la el următorul lucru și l-am și declarat. Îți spun asta pentru că încă ești foarte tânăr, încă poți să faci foarte multe alegeri, ești la o răscruce și e important să știi. Depinde foarte mult cum îți canalizezi energia. Tu poți să faci foarte mult bine sau foarte mult rău. Și unde se observa lucrul acesta, de exemplu, pe chip, ca să le și arăt oameni? Lasă-mă să ghicesc. Te rog. În buze?
Nu numai, nu? Și cel puțin nu la el. La nas? Are legătură la nas? Cu ce spui? La nas? Nici acolo. Nici la nas. Hai că mă faci curioasă. Uite la mandibulă, în mod special. Cât este de puternică, de proeminentă. Proeminentă. Și osoasă. Ok. Da? Sunt da? Oameni care au zona asta. Da, sunt, da, da, sunt oameni care iese foarte tare în evidență. Nu doar asta. Chipul foarte dreptunghiular. Okay. Sprâncenele destul de drepte. Un spațiu foarte îngust între sprâncene și ochi. Este ceea ce noi numim în fizionomie elementul lemn, ca idee. Ei, genul ăsta de fizionomie arată o persoană care are ca emoție predominantă furia. Furia nu e neapărat ceva negativ. Depinde foarte mult cum o folosești, canalizezi. Da, exact. Da. Și atunci tu, i-am spus, dacă tu îți vei găsi o nișă, o temă de viață în care tu să te afunzi și să faci lucrul ăla cu energia pe care o ai, se va face o pasiune. Furia se poate transforma în pasiune. Altfel vei face tot ceea ce vei face, dar din energia furiei, frustrării, mâniei și așa mai departe. Da, și ales psihologia interesant. Ulterior. Și ales psihologia. Exact. Ce frumos. Exact. Și atunci tocmai omul a știut, s-a dus acolo și teoretic acum el își canalizează energia în direcția de a ajuta. Da, uite ce frumos. Ei, mai departe de acest P, următoarea literă este A, care vine de la abilități, respectiv aptitudini. Aptitudinile sunt născute, abilitățile dobândite. Da, de exemplu, talentul de a dansa poate să fie din talent, dar și acesta trebuie antrenat ulterior. Normal, se și învață multe. Se și învață, da. Exact. Pe parte de abilități, depinde acum de la un om la altul, tot la fel, poți să te uiți în prezent și să-ți răspunzi. Mă, mie ce-mi place să fac, de fapt? Sau ce fac bine? Sau ce fac cu ușurință? Asta unul la mână. Și doi, iarăși poți să te ajuți de fizionomie și în direcția aceasta. Uite, ca ce idee... semne mai cauți tu acolo? Acum vreau nostru, să zic, da. Îți dau un exemplu. Da. Oamenii care au un rid care este orizontal. Așa. Pe frunte, neîntrerupt, da. Dar unul singur, sunt oameni care au abilități în a scrie, în zona scrisului. Pot să scrie și cărți sau copywriter sau eu știu ce altceva. Și mai sunt, de exemplu, ultima literă, ca să pot să termin totul, V, care vine de la valori. Vorbisem noi puțin și data trecută, astă vară, ca să le readucem oamenilor aminte. Valorile sunt acele lucruri pe care noi punem preț. Lucruri importante. Și stabilisem chiar emisiunea trecută că pentru tine este importantă libertatea ca valoare. Da. Da? Ei bine, gândește-te acum în felul următor. Am trecut prin acești trei pași și să zicem că omul se gândește, ok, ce să fac eu cu viața mea? Ce să-mi propun ca obiectiv? Încotro să o iau. Exact. Da. Păi știu așa, că omul are o predispoziție, are o energie foarte mare. Da? Care trebuie să fie foarte atent cum o canalizează, furie sau pasiune. Ulterior, are abilitatea de a scrie și este importantă libertate. Și atunci poate să se gândească în felul următor. Vreau să-mi canalizez energia în a scrie și vreau să fac din scris să am libertatea mea financiară. Da, adică să poți să trăiești din scris. Exact. Dar uite că a ajuns la un obiectiv care cu adevărat este în afiliere cu ceea ce este el, respectiv cu identitatea sa. Da. Dar ce faci când ai mai multe astfel de aptitudini, să le zicem așa? Adică sunt oameni care sunt pricepuți la aia, adică i-ar putea face N meserii, dacă știi cum e, dar nu poți să faci într-o viață 50 de meserii, nu? Dar trebuie să găsești cumva acel lucru care îți permite ca tu să le înglobezi pe toate. Ce faci aici? De asta sunt foarte importante valorile din momentul respectiv al vieții tale. Ca de exemplu, în adolescență, familia pentru mine nu era o valoare, că n-avea rost, eram adolescent. Acum, în momentul acesta, familia este o valoare, mai ales că urmează să mi se și mărească familia. Da? Deci, clar, odată cu timpul, valorile noastre se schimbă. Deci, adică, ceea ce este cu adevărat important pentru noi și genul de persoană la care aspir să devin. Da? Deci, în funcție de aceste valori, de fapt, noi ne definim și obiectivele, respectiv obiceiurile. Da? Gândește-te că lucrurile acestea, oamenii pot să lucreze cu ei singuri, dar este destul de dificil. La unii durează câțiva ani, la unii niciodată nu reușesc să-și găsească menirea și sau scopul. Și stau nefericiți într-un anumit job și nu văd că mai există și alte oportunități. Pentru că ei n-au lucrat la ei și obiectivele lor nu sunt în acord cu ei. În momentul în care tu lucrezi la tine, la obiective de devenire, obiectivele de obținere vin imediat în viața ta. Exact cum am dat și noi exemplele de la bun început. Noi lucrăm cu oameni, gândește-te, 6 luni, 9 luni de zile și ar putea să pară mult, dar nouă ni se pare încă condensat. Pentru că trecem prin ceea ce înseamnă conștientizare de valori, conștientizare de convingere, adică ce cred eu în legătură cu.
Pe lângă asta, abilități, aptitudini, mai mult, să știi să pui limite. Mulți oameni nu au această abilitate. Este o abilitate foarte importantă. Să pun limite cum? În raport cu valorile mele, cu ce este important. Eu zic că este importantă libertatea, dar uite că mi se îngrădește și eu nu știu cum să reacționez atunci când mi se îngrădește libertatea. Mai mult decât atât, folosim psihologia. Amândoi suntem psihologi la bază. Folosim fizionomia pentru a putea observa predispozițiile și tehnici de coaching pentru a lucra. Și astfel, săptămânal, nu e ca și cum facem noi ceva în plus. Omul, tot el pleacă cu obiectivul. Dar știți cum să-l ghidați. Să-i readucem aminte, uite, ăsta e traseul de care ai spus că vrei să-l urmezi. Da. Și astfel obții rezultate. Ce mai faci anul acesta, apropo de obiective? Ce ți-ai propus? Băi, sincer, mi-am propus să scoatem un podcast, dacă îți vine ce să crezi. Da? Tot în direcția aceasta de dezvoltare personală, desigur. O să-l pornesc eu cu soția mea, vom vedea unde vom merge. Prea multe lucruri nu ne-am propus tocmai pentru că vine un nou membru. Și o să vă adaptați situației. Exact, vom vedea ulterior. Da. Dar ne-am propus mai multe obiective tocmai de devenire. Da? Și asta am pus preț inclusiv și cu Alice. Am spus, mă, tu pune preț pe cum vrei tu să fii ca persoană, pentru că asta va conta inclusiv în relația cu copilul, cum te vede și cum te simte. Și oricum, din postura asta de părinți, o să descoperiți noi și noi alte laturi și o să vi se deschidă multe alte ferestre, așa. Exact, așa că o să fie o oportunitate extraordinară, apropo de devenirea noastră, pentru că din fiecare etapă așa ne hrănim, din fiecare etapă a vieții. Și uite, vreau să mai îmi spui dacă mai ții astfel de cursuri, dacă tu poți să trăinuiești și pe alții, să afle și ei misterele, secretele, cheia acestui program. Da, exact. Lumea poate să ne găsească pe Facebook-ul meu, pe Instagram sau TikTok, Ciprian Cucu Fizionomie. Sunt mai mulți de Ciprian Cucu. Am observat. Da. Sau site-ul personal fizionomie.ro și acolo, avem diferite programe de la începători care nu costă absolut nimic, până la, într-adevăr, programe în care să lucrezi transformațional la tine, pe ceea ce înseamnă carieră, relații și self, adică creștere personală. Oamenii ce vor cel mai des așa când vin să studieze? Carieră și relații. Carieră și relații, deci sunt în top acolo, nu? Da. Mm-hmm. Am observat că astea sunt temele principale în care lumea se afundă sau ar dori să aibă rezultate, da? Să se țină de obiective în laturile acestea. Dar ca să ajungă să aibă rezultate, lucrăm tot la identitate, să și-o conștientizeze. Și atunci, tocmai folosind aceste tehnici, este foarte ușor, dar dacă, ok, nu vrei să faci asta și te interesează doar fizionomia sau tehnicile de citire a chipului în sine, avem și cursuri strict în direcția aceasta, da? În care omul poate să intre pe platformă cu user și un parolă și poate să urmărească oricând are el disponibilitatea. Foarte frumos, Ciprian, felicitări pentru tot ceea ce faceți și Doamne ajută să vină multe, multe bucurii anul acesta pentru voi și să aveți parte de multe împliniri și te mai aștept cu mare drag aici între prieteni. Mulțumim frumos! Mulțumim! Vă mulțumesc, dragilor, că ați stat alături de noi. Suntem și mâine aici, așa cum v-am obișnuit. De la ora 13 petrecem 2 ore frumoase împreună. Mulțumesc, Zonia, pentru vestimentație. Nu uitați să zâmbiți!